Bună ziua! E bine că mai putem vedea. Poate ne ajută Dumnezeu și să scăpăm pe la anul așa pe portul mașinii. Până atunci nu avem decât să ne conformăm în cerință. Astăzi, filiala din Brăila, la Uniunea Artiștilor Plastici din România, vine în fața dumneavoastră cu o parte din creațiile aproape a tuturor membrilor. Nu sunt chiar toți membrii prezenți în ziua. Țin să îi mulțumesc lui Cristi la mult, fiind plecat la lucrează pe această expoziție și, de asemenea, tuturor celor care au fost alături de el și l-au ajutat. Dar, înainte de asta, trebuie să anunț un moment mult mai greu. Aș vrea să ținem o înțelegere că memoria colegului nostru, Radu Bencea, noi vă mulțumim și sunt convins că o să avem o colaborare continuare cu perspectiva de a la întâlnire. Da, e cel mai important. Da. O să rog pe colegul meu vă să spună câteva cuvinte despre expoziție, după care să ne mișcăm puțin mai bine. Deși făcută în grabă această expoziție, nu este una de avarie. Vă face să pun în discuție următoarea problemă. Am să dau definiția artei pe care o să o recunoașteți. Arta trebuie să reflecteze realității așa cum sunt ele, pentru a glorifica etică. Acest mod care a fost impus o jumătate de secol artiștilor plastici, muzicieni, cinematograf, a făcut cumva să intre în conștiința publicului că neapărat tabloul, să ne referim la situația noastră, trebuie neapărat să reflecteze ceva, ceea ce el, publicul, pricepe, cunoaște sau a avut la cunoștință. Dacă luăm în considerare că arta este reflectarea la nivel de sensibilitate
de percepție, de prelucrare, de trăire a artistului, vedem că între receptarea pe bază de senzații a omului obișnuit apare o mare diferență. Dacă aplicăm regula istoricii socialiste, atunci fiecare om care reflectă realitatea este și artist. Mai mult sau mai puțin, el reușește să o facă cunoscută și pentru ceilalți. Vezi arta naivă, vezi arta amatoare, vezi arta proastă, arta cum mai vreți dumneavoastră, câte denumiri au putut găsi ca să-i scuze existența. E bine, sunt foarte multe dintre lucrările din această expoziție care vin să propună un nivel la care a ajuns artistul în raport cu universul pe care îl creează. Spun acest lucru pentru că, de fapt, realitatea își este ei ție și își este de ajuns și că ceea ce spune artistul despre această realitate se bazează pe metafore, se bazează pe elementele de artă plastică care nu există în realitatea senzitivă pe care o receptează toți ceilalți. Artistul, dacă vreți, regenerează sau, dacă vreți, creează o altă realitate. Creează o realitate posibilă. Capacitatea artistului de a ajunge la înțelegerea publicului este pusă în subsemnul întrebării, pentru că publicul nu urcă, nu accede către universul către care se îndreaptă artistul. De ce? Asta treabă publicului. Și mai mi-am pus o problemă. Aceste manifestări ale noastre, care sunt din ce în ce mai complexe, care cuprind pictură, grafică, sculptură și atâtea moduri de exprimare și de manevrare a mijloacelor plastice, aceste expoziții spun devin un fenomen, devin un eveniment în sine. Spun că, de fapt, ceea ce se întâmplă în această sală de fiecare dată este evenimentul artistic care, din păcate, în rândul publicului nu-și găsește ecoul pe care l-ar fi meritat. Repet asta din cauza că publicul nu vine către această manifestare. Această manifestare este, dacă vreți, superioară unui concert de muzică populară în care se adună o mulțime pentru faptul că este gândilată la urechi pe motive pe care le cunoaște. În expozițiile noastre, de obicei, publicul ar trebui să vină să se instruiască. Ori lucrul acesta este mai greu de cerut publicului care nu a avut o educație plastică susținută, să zicem, de la nivel de școală până la nivel de maturitate. Este una din neșansele învățământului în ceea ce privește formarea spirituală a tânărului care se vină către manifestarea artistică. Despre lucrările care sunt în expoziție, fiecare dintre dumneavoastră își poate da cu părere, dar fiecare dintre aceste lucrări, lucru m-a bucurat foarte mult, vin cu ceva nou. Vin cu nou pentru artistul respectiv, nou pentru drumul său, nou pentru concepția de creație. Vedeți? Între amatorul care face ceea ce crede sau ceea ce îi se pare că vede și artistul care scoate din el ceea ce simte, știe sau ceea ce gândește, este mare diferență. Nu numai de tehnică,
Nu numai de manevrarea mijloacelor plastice. Este diferența aceasta că artistul este acela care penetrează în conștientul omului și îi găsește posibilități ca să-l impresioneze. Modul în care se pune problema, sau cum mă întrebau toți brăilenii, ai avut expoziție personală, cât ai bătut? Mi s-au părut de-a dreptul de fiecare dată ciudat această întrebare. În momentul în care faci ca să vinzi, înseamnă că faci marfă. Marfa trebuie să meargă pe gustul celui care o cumpără. Cel care o cumpără trebuie să înțeleagă sau să coabiteze în trăire cu individul care a pictat. Cred eu că este foarte ciudată această perioadă. Partea care era făcută pe înțelesul publicului și care se vine, este o perioadă care a trecut, ținea de un anumit habitat, ținea de un anumit nivel de înțelegere a indivizilor care cumpărau arta. Deodată habitatul s-a schimbat. Este foarte sintetic, este plin de aparate, plin de tot felul de năzdrăvânii. Opera de artă, tabloul, își găsește foarte greu loc în această atmosferă. De aceea spuneam că expoziția în sine este evenimentul artistic la care participă publicul și care este de acord să se instruiască prin aceasta. Vă mulțumesc pentru atenție. Și eu vă mulțumesc. Aș dori să anunț dacă un coleg ne-a părăsit. Filiala din Brăila, la UAPB, are, începând de câteva luni în urmă, încă doi membri. Este vorba de Vasile Sarcă, care locuiește în București și este membru la filiala Migrația, în Uniune prin filiala Brăila, este membru la filiala Brăila, și de Nicoleta Orteanu, pe care o știți, este Brăilean, că a fost elev a Liceului de Arte. Mulți de aici au fost profesori. Să ne urăm drum și, cum se zice, cale bătută pe drumul afirmării și așteptăm cu drag și cu interes și pe cei care probabil încă nu au curajul sau nu au îndeplinit condițiile pentru a-și depune în dosar intrare la mine. Vă mulțumesc pentru prezență. Peste 3 săptămâni urmează, cred că e vorba de agricultură, da? O să vă anunțăm, sper mai din timp. Poate reușim să le cumva să trecem peste aceste întârzieri, nu știu cum să ne găsim. Bine, așteptăm în continuare brațele deschise și la următoarea expoziție pe care o organizează Centrul de Creație, este vorba de Salonul Internațional de Creație. Ediția 15. Vă mulțumesc încă o dată, mai rămâneți alături. Thank you.